Hei, salutare lume, eu sunt Iasmin și astăzi filmăm un vlog pe neașteptate din cauza faptului că trebuia acum să filmez un vlog despre cum eu reacționez la anumite poze cu mine de când eram mic. Doar că pozele astea nu am reușit să le trimit, dar până să facem noi vlogul ăla, am decis ca astăzi să filmez care sunt toate investițiile mele pe plan personal, de la educație financiară până la business-uri, până la dezvoltare personală și practic toate domeniile astea. Adică în ce am reușit banii mei să îi investesc și cum s-au dezvoltat și cum am început și tot acum ăsta. Dar o să începem frumos, de unde am făcut, ce am încercat să fac, dacă am reușit să fac, dacă am băgat banii și până la urmei am scos ceva, dacă am băgat banii și n-am scos nimic, chiar am ieșit pe minus și așa mai departe. Eu am fost Iasmin și hai să începem vlogul de astăzi. Prima dată când am început să investesc eu ceva și anume să bag banii în ceva, a fost atunci când, acum câțiva ani de zile, cred că vreo 2 sau 3 ani de zile în urmă, când eu am decis să bag banii într-o carte care se numește Tată bogat, tată sărac, de Robert Kiyosaki. Aia a fost prima carte citită de mine, Tată bogat, tată sărac, acolo unde eu am învățat cam care sunt bazele sau începutul unor baze pentru a reuși și a învăța cum să pornești pentru o viață cu libertate financiară, da? Adică într-o viață în care să ai tot timpul din lumea al tău. Și după cărțile alea, după ce am citit prima carte și anume Tată bogat, tată sărac, de Robert Kiyosaki, am început să îmi iau mai multe cărți și anume aproximativ toate astea, mai lipsesc vreo 3, deci cam să vedeți, pam, astea. Și astea, deci cam astea nu sunt multe, sunt 1, 2, 3, 4, 5, nu sunt cărți, cine știe, asta înseamnă marketing, cum ar veni, asta e altceva, asta poate o cunoașteți, Dresor de lei și de fraier, de Codin Maticiuc și Ion Balint, cine știe cartea, cele 5 limbaje ale iubirii, bunăstare, dezvoltare personală, ce mai am aici, Cadranul banilor despre care v-am povestit eu despre Robert Kiyosaki, Ghid de investiții și asta iar o carte care și-a luat Andreea și am învățat, am citit-o și eu. Tată bogat, tată sărac, am cucutat bani în mișcare și cam atât. Aia altă a fost cu ceva de dezvoltare personală, Atomic Habits, parcă așa se numea, o carte destul de groasă cu chestii, cu mai multe socoteli pe acolo, trebuie să o citești ca să o înțelegi și așa mai departe. Și acum ce citesc eu, acum o viață este poveste de Piersic. După treaba asta cu cărțile, am început să investesc în ceva ce o creat Andy Popescu și anume totul despre bani sau cum să faci bani, parcă așa se numea ghidul lui. El avea practic o academie, cumva, un elaborat, adică unde vorbea numai el singur și trebuia să plătești ceva, parcă era undeva de 100 de lei să dai ca să intri în alea 3 videoclipuri sau 4, 5, 6, nu știu ce videoclipuri erau. Le-am cumpărat și acum eu nu pot să spun că e bine sau rău, doar că eu cred că n-am făcut nici bine, nici și rău, pentru că acolo, în ceea ce vorbește el, definește și spune niște noțiuni despre tot ceea ce faci atunci când tu îți faci o afacere, da? Adică ce trebuie să faci, unde te duci ca să iei actele cu tare, unde trebuie să mergi ca să iei actele cu tare și așa mai departe, câți bani ar trebui să plătești și cam astea le spune el. Voiam să vă spun despre cărți. Da, cărțile momentan sunt o alegere foarte bună pe care le-am făcut, o investiție foarte bună, să mă investesc în cărți și așa mai departe. A doua investiție asta cu Andy Popescu zicea că dacă codul de reducere al tău, adică
în, în punctul meu de vedere, adică în locul meu, cum sunt eu acum, cum pot eu să fac bani practic cumpărându-i eu cursurile. Zice acolo că fiecare om utilizator pe care își cumpără cursul de la el, practic are o adresă de e-mail cu care s-a logat atunci când și-a făcut contul la cursul lui. Acea adresă de e-mail, cum ar fi în locul meu ciuria.yasmin@gmail.com, poate să genereze bani în cazul în care, să zicem că tu vrei să-mi iei adresa mea de Gmail, te duci la Andy Popescu, vrei să începi un curs de antreprenoriat, să înveți mai multe despre antreprenoriat și atunci te duci la el, faci codul ăsta de ciuria.yasmin@gmail.com și atunci automat o să ai o reducere pentru cursul lui. Momentan n-am făcut niciun ban cu el, măcar mi-a scos profitul, să zicem că au cumpărat oamenii de la mine și s-au dus acolo ca să-și facă o reducere și am făcut 1.000.000 ca să-mi scot cursul, nu am nici măcar 0 lei. Voiam să vă spun că a treia investiție pe care eu am făcut-o în acești ani de zile a fost după cum vedeți voi aici am arată, asta e un gadget de la cred că se spune, nu? De la Revolut și anume, da, acum e 18,20% și se vede că sunt pe plus cu 6,72 de euro capital expus riscului. Da, aici sunt acțiunile pe care eu le-am pus de la Virgin Galactic și iShares USD Treasury Bond 20 de ani plus. ETF practic și am pus 1 euro pe un ETF și am pus 44,57 de euro, am cumpărat 20 de acțiuni de la Virgin. De ce am făcut treaba asta și nu m-am dus să cumpăr o Tesla sau să cumpăr treaba asta? Am fost și acolo, am cumpărat și din alea. A patra investiție, să zicem că e asta cu vlog, unde e și o plăcere practic pentru faptul că atâta timp cât eu filmez, îmi și place că filmez. Acum poate că mă vedeți mai așa, dar e ora la mine 9 și 10 minute, am venit la locul de la 5 și de la 5 am fost la cumpărături, apoi am venit acasă, după ce am venit acasă de la cumpărături. Apropo, dacă vreți vreo rutină de-a mea să vedeți cum arată o rutină a unui om în Germania, 5 like-uri aici la videoclipul ăsta și atunci facem următorul videoclip cu rutina mea. După aia, următoarea investiție, nu știu câte, a 4-5 investiții, faza cu imprimanta 3D, care am luat-o special pentru Moonlight. O să vă arăt acum imediat, o să vă pun imprimanta pe masă ca să o vedeți cum arată și să vă arăt cum iese produsul de la el. Nu-i prost finit, am făcut și vloguri pe canal, dar am văzut că nu ori prea prins și atunci dacă nu s-au făcut like-urile care le-am cerut eu și vizualizările pe care le-am cerut eu, am spus că să nu mai continui cu așa ceva sau dacă îi să o fac mai rar atunci când nu am ce posta pe canal. Hai să vă arăt imprimanta. Asta e imprimanta, așa arată. Are filament, acum mă rog pe ea pentru că o să-i dau să lucreze ceva. Cam asta e. Cam asta e produsul. Sunt niște globuri gen se aprinde cu fața omului pe ea, da, se vede aici. Și atunci ce fac eu cu ele? Fac globuri de astea, se fac o bază de aia cu imitație de lemn, stai acolo, am spus. Și atunci ăsta o să fie produsul. Dacă vă întrebați, da, Iasmin, vrei să faci ceva cu treaba asta? Adică vrei să scoți bani sau vrei să faci ceva cu ea? Bă, planul cam ăsta a fost să încerc să scot niște bănuți din treaba asta, că de-aia am luat-o, să încerc să fac niște monstre prima oară, să văd cum iasă. Am stricat aproape de la de filament, de rolă de aia toată de nu știu cât kg are, 10 kg, 5 kg, 2 kg, habar n-am, 1 kg cred că are, adică 10 kg la mine. Și am încercat să o pun acolo, am făcut 1, am făcut 2, am făcut 3, am făcut 4, am făcut 5, am făcut 6, am făcut și de 17 cm în diametru, până mi-a ieșit una ca lumea și care mi-a plăcut mie. Și am reușit și nu prea, dar de asta suntem în viață încă și de asta avem o viață pe pământul ăsta, ca să încercăm cât mai multe și că altfel ar fi plictisitoare viața. Eu am fost Iasmin, like pe acest videoclip dacă v-a plăcut, un comentariu ca să vă împărtășiți emoțiile cu mine, un subscribe ca să facem familia și cât mai mare și eu am fost Iasmin și noi ne vom vedea data viitoare cu un alt videoclip pe acest canal. Ciusi!